De unde începe casa ta? Adică care este momentul în care simți că ai ajuns acasă după o zi de muncă? Este când ajungi în fața porții sau în fața scării blocului, când deschizi ușa, sau poate atunci când intri în hol și încui ușa în urma ta. Care este momentul exact în această succesiune de porți, interfoane, uși și trepte, unde spațiul în care te afli devine acasă? Despre cum se face o intrare și cum adaugă calitate vieții de zi cu zi atunci când este bine făcută, voi vorbi în acest video. Salutare tuturor! Sunt Olimpiu și astăzi voi vorbi despre tranziția de la spațiu public la cel privat și ce elemente compun această tranziție. Vă avertizez că la prima vedere poate să pară că subiectele discutate nu au legătură cu holul sau intrarea. Dar vă rog să aveți puțină răbdare și veți vedea că sunt relevante subiectului mai mult decât vă așteptați. Răspunsurile la întrebări precum cât îmi este de proprie intrarea în casă, cum mă reprezintă aceasta sau pur și simplu cum ajung acasă ne ajută să identificăm elementele ce contribuie la calitatea vieții sau să observăm lipsa lor, după cum se poate vedea în imaginile alăturate. Nevoia de identitate este una fundamentală ființelor umane și se manifestă prin exprimarea individualității în cele mai variate forme. În acest exemplu, locatarii acestui bloc au luat măsuri împotriva anonimității cu care erau întâmpinați când reveneau acasă și au personalizat intrarea în fiecare scară. Arhitectul norvegian Norberg Schulz a spus așa: acasă trebuie să facă parte dintr-o relație poetică cu realitatea. Eu cred că această relație începe în aceste spații dintre ce creează tranziția de la spațiu public la cel privat. În perioada Art Deco găsim foarte multe exemple de elemente funcționale, precum uși, porți și garduri, ce prin detaliere sunt transformate în elemente purtătoare de semnificație ce proiectează o dimensiune poetică în viața locatarilor. După exemplele tocmai prezentate, cred că nu trebuie să conving pe nimeni că este o pierdere să nu acordăm importanța cuvenită intrării, indiferent de tipul clădirii. Din fericire, în prezent, intrarea locuinței colective primește mai multă atenție decât în perioada comunistă. Pe lângă factor diferențiator în fața potențialului cumpărător, o intrare căreia i-a fost acordată atenție te ajută să percepi casa scării ca fiind o extensie a locuinței. Cu toții am experimentat opusul în blocurile comuniste, unde casa scării a fost de cele mai multe ori neglijată, deoarece nu este percepută ca proprietate de către locatari. Sunt sigur că știți atmosfera despre care vorbesc. Cu scări de bloc întunecate, deoarece atunci când se arde un bec, nimeni nu se simte dator să îl schimbe. Sunt de părere că simțul limitat al proprietății este rădăcina multor lucruri neplăcute care se întâmplă în jurul nostru, și am să vă explic de ce cred asta cu ajutorul unui scurt exercițiu de imaginație. Haideți să luăm ca exemplu aruncatul pe jos, ce este un comportament neplăcut ce poate fi eradicat prin dezvoltarea simțului proprietății. Dacă toți cetățenii unui oraș își asumă spațiul public ca fiind al lor, atunci nimeni nu ar mai arunca pe jos, pentru că ar fi ca și cum ar arunca în curtea lor și a tuturor celor dragi ce locuiesc în același oraș. Dacă și aleșii acestui oraș își asumă spațiul public precum ceilalți cetățeni, acest oraș cu siguranță va fi mult mai bine gestionat, deoarece binele propriu devine dependent de binele comun. Știu că în mentalul colectiv așa ceva este greu de imaginat, dar voi repeta afirmația în speranța că veți reflecta puțin asupra ei. Când spațiul public este asumat de toți membrii unei comunități, atunci binele individului se suprapune cu binele comun. Am găsit pe Facebook o postare care sper că va inspira mai mult decât exercițiul propus de mine. Este o relatare dintr-un sat de lângă Sibiu și povestește despre puterea exemplului și cum se formează o comunitate atunci când mai mulți indivizi își exercită proprietatea asupra aceluiași bun indivizibil, adică asupra spațiului public. Veți găsi link în descriere către această frumoasă povestire și sunt convins că mulți dintre voi vă veți aduce aminte exemple similare. Bun, acum că am discutat puțin despre spațiul public și cum raportarea noastră la acesta poate stimula sau inhiba sentimentul de comunitate și implicit calitatea vieții noastre, putem trece la relația dintre casa noastră și spațiul public. În special pentru clădirile rezidențiale, este foarte importantă tranziția de la spațiul public la spațiul privat. O tranziție reușită este atunci când este creată o experiență suficient de puternică încât să ne dea un reset care să ne deconecteze de la stresul cotidian și ne ajută să ne reconectăm la căminul nostru la sfârșitul zilei.
Ne putem asigura că vom crea această experiență atunci când în proiect este prevăzută o diferență semnificativă. Poate fi o schimbare de direcție, o diferență de nivel, o diferență de textură a pavajului sau toate trei, cum se poate vedea în acest exemplu. Poate fi o detaliere mai atentă a intrării, precum se făcea în perioada Art Deco, o marcare a trecerii de la un spațiu public la unul semi-public, cum este acest portal la intrarea în curtea interioară a acestui quartal. Chiar și o culoare veselă poate fi suficientă, precum această ușă de intrare a unei case din Mogoșoaia. Acum că știm efectul dorit al unei intrări, haideți să vedem și cerințele practice pe care trebuie să le îndeplinească. În primul rând, trebuie să ne acopere ca să nu stăm în ploaie în fața casei în timp ce ne căutăm cheile prin geantă sau buzunare. Dacă avem trepte, este important ca acestea să fie acoperite, deoarece pot deveni periculoase atunci când este polei, mai ales dacă nu avem o balustradă. Elementele constructive ce oferă această protecție sunt copertina, precum găsim la Palatul Cantacuzino, astăzi Muzeul George Enescu, porticul, precum putem găsi la Palatul Jean Mihail, astăzi Muzeul de Artă din Craiova, un gang din care ulterior se face intrarea în scară, precum putem găsi la acest bloc din Petroșani, un windfang ce este specific locuințelor unifamiliale, o prispă, precum întâlnim la casele tradiționale, sau o logie, precum în acest concept. Ultimul pas al tranziției către spațiu privat, pe care îl numim acasă, este hallul. Datorită nenumăratelor variații de halluri pe care le întâlnim în funcție de compartimentarea locuințelor, este inutil să vă dau ca exemplu un caz specific. Așa că, în continuare, voi vorbi despre dimensiuni generale ale elementelor de mobilier ce nu ar trebui să lipsească din niciun hol pentru ca acesta să își îndeplinească funcțiunea. Din punct de vedere legal, lățimea liberă a unui coridor în locuințele individuale și apartamente este de minim 120 de cm, conform normativului de proiectare 057 din 2002. Și nu este aleasă la întâmplare, fiind corelată cu dimensiunile umane, după cum se poate vedea în schița alăturată. Din punct de vedere funcțional, activitatea care necesită cel mai mult spațiu în această încăpere este primirea oaspeților, pentru care suprafața minimă este un pătrat cu latura de 120 de cm. Dimensiune ce coincide cu cerința legală. Acest pătrat îl voi considera spațiu versatil, deoarece nu trebuie să fie ocupat de mobilier. Acest spațiu va permite unui cuplu de gazde să ofere o primire călduroasă unui cuplu de oaspeți. Această zonă de întâmpinare permite o mică suprapunere cu deschiderea ușii. Pentru exemplu, am suprapus 30 de cm, lucru pe care îl consider acceptabil, deoarece în practică ne mai putem strecura sau îngrămădi cât închidem ușa. Personal, aș evita suprapuneri mai mari de atât. Următoarele acțiuni firești sunt descălțatul și dezbrăcatul, pentru care avem nevoie de spații de depozitare. Personal, îmi plac aceste soluții ce integrează un loc de șezut care crește nivelul de confort. Acest ansamblu nu trebuie să se suprapună cu zona de întâmpinare, iar dacă holul dumneavoastră este prea îngust pentru un mobilier de acest fel, este de preferat să folosiți variante potrivite pentru spațiile înguste, precum pantofarele de la Ikea și un cuier de perete. Pe lângă astea, e binevenită o băncuță sau un scăunel. Un alt element necesar în orice hol este un loc pentru mărunțișurile de care avem nevoie de cele mai multe ori când ieșim din casă, așa cum sunt cheile, portofelul și ochelarii de soare. Pentru acest scop, o suprafață orizontală la o înălțime ergonomică este minimul necesar, iar soluțiile comune sunt console și rafturi. Pentru spațiile foarte mici, recomand o astfel de soluție ce înglobează suportul de chei, loc pentru ochelarii de soare și coșul pentru scrisori. Personal, prefer o consolă minimalistă însoțită de o oglindă rotundă. Prin alăturarea acestor două forme geometrice opuse, se creează contrast și dinamism, iar obiectele se pun în valoare reciproc. Această tehnică mai este numită și juxtapunere. Oglinda este de preferat să ne ofere o imagine de ansamblu, adică să ne vedem din cap până în picioare înainte să ieșim din casă. Iar ca să facă asta pentru toată familia, se va alege în funcție de cel mai înalt membru. Jumătate din înălțimea acestuia este înălțimea minimă a oglinzii. Această regulă rezultă din caracteristicile câmpului vizual al ochiului uman și dictează și distanța pe care trebuie să o păstrăm față de oglindă pentru a obține această imagine de ansamblu. E necesar ca distanța între privitor și obiect să fie de 2 ori înălțimea obiectului. Deoarece vorbim de o oglindă, distanța fizică se înjumătățește, dar regula rămâne neschimbată deoarece distanța față de reflexie este de 2 ori înălțimea obiectului. Am văzut și blocuri în care era montată o oglindă mare pe casa scării în zona intrării și cred că este cea mai eficientă soluție în cazul locuințelor colective.
Aceasta deservește nu numai locatarii, dar și oaspeții acestora. Pentru a folosi oglinda avem nevoie și de lumină. Sursa nu trebuie să fie în spatele nostru și poate fi o sursă secundară dedicată acestui scop, precum aceste aplici. În funcție de conformația spațiului, corpurile de iluminat pot fi alese și așezate pentru a obține diferite efecte, cum ar fi să afirme că ai intrat într-o locuință amenajată până la cel mai mic detaliu, cum este acest exemplu în care abajurul, ușile și cornișele decorative au aceeași culoare. Dacă în locuința voastră tranziția de la spațiu public la cel privat lasă de dorit, să știți că nu este totul pierdut. O culoare puternică poate crea efectul de reset și este cea mai la îndemână soluție. Aceasta este oportunitatea ideală să folosiți acea culoare îndrăzneață pe care o aveți în minte, dar vă este frică să o folosiți pe o suprafață mare. Putem folosi culoarea și pentru a atenua caracteristici nedorite ale încăperilor, cum este în acest caz în care avem un hol lung și îngust, iar folosind o culoare puternică pe peretele din capăt, îl vom percepe mai aproape decât este, iar încăperea pare mai scurtă. Nu știu despre voi, dar eu în copilărie eram fascinat de faptul că fiecare apartament de pe scara pe care am copilărit are un miros diferit. Îmi puneam tot felul de întrebări. De ce miroase diferit? Ce fac vecinii de miroase casa lor altfel? Iar când eram în vacanțe la bunici, îmi era dor de mirosul de acasă. Mai târziu am aflat că memoria olfactivă este cea mai puternică pe care o avem și am înțeles de ce îmi este mult mai ușor să îmi aduc aminte un miros în comparație cu alte detalii. Putem stimula și acest simț la intrarea în casă prin adăugarea unui parfum de cameră la intrare și cred că este detaliul cu cel mai bun raport efort-beneficiu. Un alt aspect important în cazul locuințelor colective este structura planșeului și proprietățile acestuia din punct de vedere a propagării sunetului. Oricât de bine ne-am înțelege cu vecinii, nu cred că este necesar să știm orice mișcare fac. Acesta este un aspect tehnic și îl voi dezbate mai detaliat într-un episod dedicat analizei la sunet. Cam atât vă pot spune în acest video despre holuri și intrări. Nu uitați să dați like, subscribe și clopoțel pentru a fi notificați când fac un material nou. Bun, ce concluzii putem trage? Păi, eu mi-s din Ardeal, sau cum mai spun unii, că sunt din partea elaltă de țară. Și câteodată nu mă așed. Un lucru care mi se pare foarte interesant în București, unde locuiesc de vreo 3 ani, este că dacă șezi suficient timp în același loc și ești atent la ce se întâmplă în jurul tău, pentru fiecare exemplu negativ pe care îl observi, ai să vezi unul pozitiv. Am să revin puțin la exercițiul de imaginație, deoarece stă în puterea fiecăruia să contribuie la clădirea unei comunități în care fiecare membru își face partea sau măcar nu năruie eforturile celorlalți. Iar modul în care ne raportăm la spațiul public face toată diferența. După cum spunea și Gandhi, fii tu însuți schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Și cred că avea dreptate, deoarece cel mai puternic stimulant este exemplul. Iar o faptă bună, cum ar fi aruncarea la coș a unui deșeu pe care nu l-am generat noi, poate cel puțin să șteargă un exemplu prost. Dacă vă gândiți să vă construiți o casă, acordați importanța tranziției descrise în acest video. Cred că este o mare pierdere să construiești o casă și în final să îți oferă la acest capitol doar un pic mai mult decât un bloc comunist. Țineți minte că intrarea trebuie să fie o experiență, iar aceasta începe de la intrare sau chiar mai devreme de când poți să-ți vezi casa. Vă recomand să vizitați site-ul artdecobucharest.ro, unde veți găsi o hartă cu clădirile Art Deco din București și cred că merită studiate dacă ai de gând să construiești ceva. La prima vedere, unele elemente pot părea ciudate în ziua de astăzi, iar acest ghid vizual este de mare ajutor deoarece explică nu numai sursele de inspirație ale detaliilor, dar redă și spiritul vremii. Cu ajutorul ghidului veți vedea cum idei și simboluri ce pot fi inspirate aproape de oriunde și din orice pot deveni ornamente ale elementelor funcționale și cum acestea, în final, devin mai mult decât suma părților prin adăugarea unei dimensiuni poetice. Mai multe informații despre acest proiect și câteva imagini ale unor clădiri ce sunt cuprinse și în acest ghid veți găsi într-un reportaj realizat pentru emisiunea DigiCult. Veți găsi linkurile în descriere atât pentru interviul menționat cât și pentru achiziționarea ghidului. Asigurați-vă din faza de proiect că intrarea va oferi protecția necesară și este integrată armonios în construcție. O soluție ulterioară ce evită șantierul poate fi o astfel de copertină, dar oricum mă uit la aceste soluții, tot improvizații sunt în comparație cu o soluție integrată încă din faza de concept. Dacă tot depui efortul să faci o casă, e păcat să omiți acest aspect și să fii întâmpinat de o improvizație. Dacă aplicăm principiile prezentate în acest video,
reiese o dilemă cu privire la garaj, ce este și el o intrare în casă atunci când există acces direct. Însă este o trecere prea abruptă și nu permite experimentarea tranziției. Personal, aș face garajul detașat pentru a nu mă lipsi de experiența ajungerii acasă. Chiar dacă asta înseamnă căratul cumpărăturilor și uneori să merg câțiva metri prin ploaie. Pe lângă acomodarea activităților enumerate, hall-ul mai are și scopul de a oferi intimitate și autonomie membrilor familiei prin decomandarea locuinței. Acest aspect este dezbătut pe larg în acest video al lui Marius Șoflete cu Radu Negoiță și exemplifică mai detaliat diferite scenarii de viață în care hall-ul face diferența. Nu de puține ori am văzut case noi în care intrarea principală dă direct în living, unde uneori mai este și casa scării, iar calea de circulație principală trece prin fața televizorului. Deși open plan living este din ce în ce mai popular, cred că uneori nu este înțeles corect și mă îndoiesc că toți cei ce au ales acest tip de planimetrie au fost conștienți de faptul că la final, casa pe care o construiesc va fi de fapt un apartament semi-decomandat cu etaj. Dacă ați avut răbdare până acum, înseamnă că acest subiect v-a captat interesul și poate că vă doriți să aprofundați, așa că am să vă recomand sursele pe care le-am folosit. Pe lângă acest ghid vizual al detaliilor Art Deco, ce deja a fost menționat, o altă sursă sunt cursurile materiei Arhitectură, Locuire, Oraș, predate la Facultatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu. Sursa cu cel mai mare impact asupra acestui video este o carte care se găsește în limba engleză. Se numește A Pattern Language, este scrisă de Christopher Alexander și, deși este o carte de specialitate, este scrisă într-un limbaj accesibil și este plină de informații valoroase oricui are de gând să construiască ceva. Pentru cei familiarizați cu manualul arhitectului sau Neufeld, pot să vă spun că este completarea perfectă a acestuia și că nu au absolut nimic în comun. Aceasta analizează și cataloghează calități ale mediului construit ce nu pot fi măsurate cu ruleta. Din acest motiv, o consider cadoul ideal pentru orice viitor beneficiar sau arhitect. Acestea fiind spuse, am să închei cu următoarea întrebare. Voi când simțiți că ați ajuns acasă? Răspundeți-mi în comentarii pe YouTube sau pe Facebook, iar până data viitoare, luați doar decizii informate.